Că nu e nicio problemă. Stai într-o parte, mă. Stai pe stânga, stai pe stânga. Așa, mă, ține-am, da. Pe dreapta, pe stânga. Păi pune-i frâna. Blochează-i frâna și accelerezi. Da, Opa! Vem no acelerar. Depois põe uma por... Eu uma coisa, eu filmar com o telefone. Mamă, ce mult am să caut. Hei! Bravo! Ați mai fost pe aici, că am văzut filmări. Catos, blochează-i frâna, du-te pe partea aia așa, doar accelerezi. Blochează. Hai, bine așa, dă-i. Dacă retrezim să se răstoarne, dar nu mai apucă să răstoarne. Da, problema e să nu se figă în bota aia. Doar gata frână. Dă-i tare dacă îi dai, dacă nu... Da, mă, dar stați acolo. Dă-i tare! Place, mă, cu ăsta CP-ul, ăsta e nicăieri.